Un pic. Să vadă Tamara cum face jucăria asta. Nu știm ce să-i facem. Ia, hai. Trâm. Nu, uite, s-a blocat. Apeși tu pe ceva? Ia, ridică-te. Trebuie să oprim, să dăm drumul iară, să vedem, poate nu mai face. Na, stai un pic jos. Hai să vedem. Un pic, stai jos. Stai un pic jos. Un pic. Dă drumul. Dă drumul un pic la cărticică. Hai. Opa, așa. Stăm în funduleț. Așa. Na, hai să-i dăm drumul un pic. Hai să ridica pe mâna mea. Nu atinge nimic. A rămas blocată iar. Punem pe engleză. Stai. Nu mai atinge un pic. Stai. Trebuie să dăm drumul iar. Nu. Ok.